toți urinașii mei, toți, vă rog. Gianni, Giovanni, te iubesc cu mult. Haideți mă că-l batem, mâncați-și gurița ta. George, mâncați-și gura. Orice urinaș. Vasile, te iubesc viața mea, că-l batem, trage, mâncați-și inimioara. Edi, Adrian, te iubesc viața mea, te pup. Vedeți care e snipe, are snipe. Gianni, este mă mâncați, cu ce ai dat mâncați-și, trăiască copiii tăi, Adi, Adrian! Adi, Adrian! Trăiască copilașii tăi, Adi, Adrian, cu ce ai dat, Tănase Florin? Cu ce ai dat? Cu ce ai dat, trăiască copilașii tăi? Welcome, te iubesc, cu ce ai dat mâncați-și gura ta? El Strada, hopa, te-ai necat? Ai zis fără privat. Romeo, bă, să-mi ia Dumnezeu nepoții să-i îngrop. Bă, să-mi ia Dumnezeu nepoții să-i îngrop, Dano, dacă nu-ți fac program de dimineață până seara, dacă bărbatul încearcă cu mine să moară nepotul meu să-l îngrop. Ai zis fără privat să moară. Bă, să moară nepotul meu de acasă, de nu strici rău de tot cu mine. Nu, ai zis fără privat. Elis, te pu viața mea. Marius. Să zică tot chatul la tine. Te iubesc. Bă, să moară nepotul meu de acasă, dacă există așa ceva. Ai zis fără privat. Bă, să moară Nae, să moară Fisa, de n-ai zis tu privat, când am zis eu. Nu, ai zis da. Bă, nu încerca, Aline, să moară fetița ta dacă o încerci cu mine. Nu încerc, ai zis fără privat. Bă, pentru ce faci tu astea? Pentru un interstelar sau pentru ce strici tu jocurile noastre? Trăiască fata ta. Joc, ai zis fără privat, frate. Fără privat, nu s-a văzut cine a dat. Ai zis fără privat, fii corect. Bă, ai zis că nu contează, Aline. De ce faci astea? Trăiască fit. Să moară familia mea dacă ai zis fără privat. Bine, mă, dă-i din nou și cu privat acum mergi. Dă-i du. Bogdanele, Anonimus, te pup. Gianni, Giovanni, Sergiule, te pup viața. Dă-i, mă, să vezi că te bat iar. Roberto, Claudiu, te pup. Deja ce rămâne? Îmi dai un interstelar, da? Ce? Îmi dai un interstelar, da? Stai să audă lumea provocarea. Marius Laurențiu. Odată că ar și mulți și intra mulți. Dacă îl batem, trebuie să scrie Mona Mircea Nebunu, în paranteză Faraonul de la Madrid. Pe la el pe tabat cu cărbunele. S-a jurat pe familia lui. Sic, Ionuțe, te iubesc. Fără privat, fără privat. Cum? Cum fără privat? Pun și eu condiții și fără avans. Cum fără avans, mă? Fără avans, nu fără privat. Bine, fără avans, hai. Valentin, Belive, te pu viața. Vitan Horațiu, Belive, Marius, Bebere, te pu viața. Nu-i dați raport, lăsați-l. Adrian, Laurențiule, te pu viața mea, să-ți trăiască familia ta. Sic, Bogdanele, te pup. Nu-i dați raport, lăsați-l, trăiască copiii voștri, lăsați-l și meciul ăsta, să vă trăiască copiii voștri. Bă, fiate că deja te înjură tot chat-ul, să moară nepotul meu, 3000 de Are voie să se bage Mircea Nebunul la mine. Bogdane, George Francezu, Iulian, te pup, să bage, mă, cine vrea el. George Francezu, Iordănescule, Sebi, Matia, să bage și Nuțu. Robert, nu te băga. Eugen. Robertică, te pu viața. Robert Ionescu să bage? Dacă se bagă, ies. Sebi, Matias, Anonimus. Nu se bagă, mă, la mine Robert Ionescu. Sebi, te pu viața mea. Anonimus, Antonio, te pu viața. Faraoane, dă-i acum, tată. Anonimus, Antonio, te iubesc cum mă. Da, ori doi faraonul meu. Viorele, aveți grijă, nu cavaș cu rița voastră. Antonio, te pu viața mea. Anonimus, trăiască copii. Anonimus, trăiască copii. Ai calificatul meu. Haide, faraonule, bagă de acum, tată. Cosma, Anonimus, te iubesc cu mătrul meu. Aveți grijă la ori doi. Adi, Adrian, mâncați-aș pula ta. Tănase Florin, încă una și aia. Anonimus, te iubesc, viața mea, te pup. Hai, pregătește-mi interstelarul că te bagi și meciul ăsta. Vali Bursuc, Anonimus, te pup, viața. Aveți grijă la ori doi. Să n-aibă parte de copiii lui și de fata ta, dacă îți dă Dana, dacă îți dă nimic, să n-aibă parte de tot ce iubești pe lumea asta. George, Alexandrule, te pup. Dalbozi, mamă, e provocarea mare rău, e de 5.000. Ori doi toți olinași mei. Francesca, mulțumesc mult pentru meciul trecut. Facem ori doi ăsta, îndrăznim. Alexandrule, George. Hai, mă, că-l facem. Antonio, Autopam. Gerard. Te pup, viața mea. Cătă, Gheară, Dalbozi, nu-l facem. Iordănescule, te pup, viața. Dalbozi, îl lăsăm așa fără ori doi, da? Da.
Bun, Nu are dă-i avans, nu are datul. avans. Dacă îl bat să moare mama, trebuie să scrie pe tavan. Dolbozi, fără ori 2, da? Fără ori 2, gata. Dalbozi, Bogdanele, gata, dați drum. Alex Ionuț, Gabi, Moldovan, Anonimus, trageți toți. Nu-i dă bătana, nu-i dă că am dat de jurat. Să moară fata lui Alin dacă îi dai dan. Alex, Antonio, te pup. Robert Onescu, să-ți trag la muie. Adi Adrian, mâncați-a și pula ta doar meciul ăsta. Gabi, Moldovan, te pup viața mea. Gabi, ți-ai bătut joc de oameni, bă, să aleagă praful de nepotul meu. Edi Adrian, să moară nepotul meu, de mai vrea lumea să joace, să moară băiatul lui Cristi. Edi Adrian, te pup viața mea, ca să știi. Edi Adrian, Alex, hai mânca și pula voastră că-l batem. Gabi, Moldovan, te iubesc cu mătrul meu. Haide, Adi Adrian, mâncați-a și pula ta. Dalbozi, Sebi, Olinaș, toți pe final, toți Gabi, te dai. iubesc, toți pe final. Adi Adrian, mâncați-a și pula ta, mergi pe mâna lui cu mătrul Cine a tău. dat calculatorul ăsta? Andrei Lupul, te Titi, iubesc, bă. Vali Bursu, Andrei Lupul, te Gabi. iubesc. Eugen, haideți toți. Dalbozi, Cristi, te iubesc cu mătrul meu. Să-l Ionut. dai pe ăla mare, de 40. Robiță, Ăla mare de 40, care are și el. Alex, Gabi, Gabiniță, Alex, te pup, frate, să rămână. Cezar Petrescu, mulțumesc, mâncați-a și gurița ta. Dalbozi, Nu te pup, să rămână, vă mulțumesc la tot, să rămână. Bogdanele, Javier, Schipi. Haide, tata, hai pe final una puternică, că-l bate, mâncați-a și gura ta. Da, bă, da. Eu, Dănuțul meu. Cristi, te iubesc, A viața mea. venit șefa noastră, Francesca, te iubesc, Francesca mea, surioara mea. Șefa care mereu nu mă lasă la greu. Da. Francesca, te iubesc. Respect, Francesca, toți în chat și vedeți acum pe final. The most important in the life is la familia, my friend. Loredana mea frumoasă, te pup. Andrei Lupu, te iubesc, să moară copiii mei dacă faci așa, dacă nu, vezi că te bag și-ți fac și-ți dai. Mă, nu mai te jura, dă-i de la cap. De ce faci așa? De ce faci așa? Să mor eu? Dă-i de la cap, am apăsat fără să vreau, nu vezi? Ce vrei, mă, Omule, dacă deja nu ai ești corect, mi s-a explicat, supărat Adi Adrian mie pentru tine, pe tine, mă, tu îți mai făceam eu vreo provocare, băga mea și pula în rasa ta afară de fita. Dacă nu te bate eu pe tine zilele astea, să moară mie nepotul meu, să fac provocări și tu îți bagi joc de mine. Vreau să mulțumesc lui Francesca, care e mereu lângă noi, să-i dea Dumnezeu sănătate. Francesca, te pup. Te pup și să-ți dea Dumnezeu tot bine de lume și îți mulțumesc din toată inima pentru tot ce faci pentru noi, Iolina, și bunul Dumnezeu să-ți dea multă sănătate și tot ce-ți dorești în viață. Iono, te iubesc și îți mulțumesc mult pentru fiecare cadouaș. Ionuț Alexandru, te iubesc, bă. Cristian, Andrei Lupu, Raluca noastră, să rămână, Alex. Mulțumesc la toți Solina și mei frumoși care sunteți aici. Pentru tot. Aia e jegos, e zdreanță. E zdreanță, mare zdreanță. E zdrențoi. E zdrențoi. Deci, cum vă spuneam, suntem pe... Oh my God, suntem pe...